Anul nașterii poate avea o influență puternică asupra destinului și a personalității noastre. Dincolo de contextul social și economic, dincolo de tendințe și stil de viață, numerologii spun că sunt importante mai ales ultimele două numere din anul nașterii. Ultimele două numere din anul în care te-ai născut sunt foarte importante pentru numerologi, influențați de vechile principii astrologice și numerologice chinezești. Aceste numere, însumate, pot dezvălui anumite trăsături de caracter, anumite inclinații și preferințe care ne conduc în viață către cele mai importante alegeri. Principiile numerologiei au la bază însumarea numerelor din data nașterii. De aceea și semnificația ultimelor două numere din anul nașterii constă în adunarea lor. Se adună cele două numere până când se obține unul singur. Numărul 1. Dacă suma ultimelor două numere din anul nașterii este 1, trebuie să știi că acesta este un număr primordial în numerologie și un număr cu semnificații puternice. Se spune despre acest număr că este specific unor caractere puternice, rezistente, luptătoare, dar și încăpățânate. Sunt oameni care își modelează un set de principii și valori bine alese și care nu se abat deloc de la ideile lor, chiar dacă uneori recunosc că nu sunt cele mai bune. Un mare minus pentru aceste persoane este inclinația către lux, către obiecte scumpe și tendința de a cheltui mai mult decât își permit. Numărul 5. Acest număr este specific persoanelor independente, active și iubitoare de schimbări. Dacă ultimele două cifre din anul tău de naștere fac adunate cifra 5, atunci spiritul tău liber iese mereu în evidență și știi că nu te poți acomoda prea ușor cu diversele constrângeri sociale din jurul tău. Îți iubești familia, dar nu ești dependent de ea și nici nu-ți place să fie cineva dependent de tine. Chiar dacă ai o relație stabilă, tu ești cel care conduce și care ia toate deciziile, fără să te consulți cu partenerul de viață prea des. Numărul 7. Ori de câte ori numărul 7 este legat de o dată de naștere sau de numerele simbolice din viața cuiva, se spune că aduce noroc. Într-adevăr, dacă ai norocul să primești vibrațiile benefice ale numărului 7, știi deja că viața ți-a oferit multe lucruri frumoase. Cu toate acestea, ești o persoană modestă și introvertită. Ai multe calități, ești sigură pe tine, îți alegi prietenii pe sprânceană și ești pretențioasă. Poți realiza multe dacă ești orientată către o carieră unde poți urca pe scara ierarhică, dar tu preferi mai degrabă liniștea și echilibrul sufletesc. Numărul 9. Dacă ultimele două cifre din anul nașterii tale însumate fac 9, atunci te poți lăuda cu o fire deschisă și fermecătoare care îi cucerește imediat pe cei din jur. În familie, tu ești șefa între prieteni, ești un adevărat lider, iar în timpul liber, ești sufletul petrecerilor. Ești genul de om care oferă foarte mult și care sare în ajutorul celor care au nevoie de el. Ceea ce te face cu adevărat irezistibil este generozitatea cu care ai ajuns pe cei din jur, fără să ceri nimic în schimb. Iubirea familiei și afecțiunea prietenilor este tot ceea ce contează. Relatează libertatea pentru femei.ro